Salut fraților, bine v-am acest episod. Astăzi facem un joc Temple Guys. Ok. Ieșim. O să dăm match. Ok. Vedem dacă ne calificăm. Că am mai auzit chestii că se califică. Ok. Doamne, mirește să câștig o dată. Ok. Să ne vârtim o leacă. Ok. O să vedem. O să ne ducem pe lângă. Oriunde o să ne ducem pe lângă. Dacă ne dă la bloc dash, vedem noi. Ca să mă credeți, nu sunt hacker. Uitați, ca să mă credeți, nu sunt hacker. Ok. Nu! Tocmai m-a aruncat. Stai așa că știu o metodă. Nu mi s-a spawnat caracterul? Ha, că nu m-am 20% doar. Ce mi s-a dat? Ha, că tot mă calific. Se vede, tot mă calific. N-a făcut așa de multe skin-uri. Ok, sărim pe lângă, sărim așa. Ok. Mergem pe aici frumos și bine. După sărim. Aici, mai calificat. Ok, dăm aici. Băgăm aici. Ok. Hai că nu da reclamă, ce urăsc reclamele. Ok, dăm X. Doi. Stai că am uitat să vorbim schimb. N-am așa multe. Hai că mi-l lau pe ăla. Schimbăm ăla. Haideți, fraților. Ok. Ok, și acum o să ne ducem pe lângă. Uai, ce fain se mișcă skin-ul meu. Așa vreau să mă schine, așa îmi place să mi se miște și mie în fiecare zi. Ok. Vedem acum chestia despre Temple Guys. Acum joc pe joc pe telefon. Eu de obicei joc pe calculator, dar n-am așa multe legendare. Am doar una. Ok. Ne ducem înainte. Pe calculator am foarte multe legendare. Ce tare aici. Hai că o să mă calific. Da, o să mă calific. Exact ce zic. Că m-a lovit globul ăla de 2 bani. Stai că l-am împins să ia, mersi. Ok. Ne ducem cu viteză, flash. Fiu. Ne mai dăm drumul nici să mă bată mama. Bine, m-am calificat. Uite-te la măța asta, ce urât-i. Și cum merge. Avea timp să se califică și ea. Ok, vedem. Asta sunt eu. Care merge pang, una, două. Hai să vedem. A doua. Bine, bă! Bine! Vamos! Bine! M-am dat de aici. Deci, de unde trebuia. Știi ce zic, bă? Mi s-a spawnat? Da, mi s-a spawnat. Ok. După, cred că o să dau la roată, nu știu. Habar n-am, vedem noi. Băi, ce rău mă să de cu... Uitați-vă la fața mea. Abia m-am spălat azi dimineață. Uitați-vă aici. Uitați-vă aici ce nublete e asta aici de lângă mine. Bă, uite aici. Bine, mă, vamos! Ne dăm flash, ok. După așteptăm, mai dăm o dată săritură, dăm pe burtă, dă înainte. Eu cred că e asta din mijloc, că și ăștia merg până văd. Wow, nu, e pe stânga. Wow. S-a calificat altul, știi ce? Și o să mă calific. Bine! Vamos! Se califice dragonul ăsta.
Așa nu-mi place de dragonul ăsta. Când vine așa odată, așa mă enervez de el. Ok? Vedem acum ce se întâmple. Am foarte mari emoții, ca să mă și credeți. Ca să mă și credeți. Bine! Ok. Haideți. Wow, ce m-a aruncat la sus gărgărița de doi. Așa mă învârt în prăjurul ăsta. Uitați-vă ce nubletă e fata aia. Și nu știu cum s-a calificat aia. Apăsăm aici. Pe care să dăm? Scrieți în comentarii. Wow! Băi, vamo! Cum a scăpat? Nu-mi place. E farsă. Autoglis. Bine. Bă, ce rău acum să meargă să mânci capul meu. Dar aici e cel mai ușor. La prostia asta. Stai că o să mă calific. Poate, nu știu eu. Încă nu știm. Poate, da, cine știe. Uitați ce repede merg la țevi acolo. Bine, m-am calificat! Vamos! Bine! Hai că am câștigat și 25 de trofee. Da. Vedem, am câștigat plus o coroană. Uitați. Da. E vrate aici. Ok. Da, el n-are nici măcar o legendară. Ba da, am. Mai minți. Am, cum îl cheamă? Am un om. Nu mai știu cum îl cheamă, dar am. Zombie ăla. Nu mai știu cum îl cheamă, dă-te încolo. Băi, ești prost. O să rămân aici cu niște doi nubleți. Bine, bă! Nu credeți că e doi bani prost. Ok, hai că ne calificăm. Uitați acolo cât țâns, mă! Uite cum mă duc pe aici așa. Uitați cum merge asta. Băi, stai pe trambulină. Fain și bine. Nu! Aaaa, ce urăsc. Când cineva dă pe spate camerul ăsta. Băi, ce doamne se întâmplă? Da, eu mă duc aici, știi ce? Bă, bine! Hai că s-a calificat 11, nu te cred. 12. Oricum nu mă calific. Ok. Dăm aici. Cred că nu trebuia să dau afiș. Că urăsc. Hai să mă duc aici. Da, mă, vine aici. Bine. Uitați aici că ți-s. Bă! Oricum s-a calificat ăla cu ce am trecut eu mai înainte. Cam asta a fost episodul. Pa, pa!